Bă, nu te duci nicăieri. Stai aici pe loc până rezolv eu cu Nicurață. Nicule, ia, hai să mai facem o recapitulare ca să Bă, dăm dar așa lasă-mă seama. treacu cu recapitularea. Acum am dat și lucrarea de control. Mai puțin scos la tablă, mă. Bă, Nicule, arată-mă și mie maimuța aia, mă. Mă, tu ce ai cu mine, mă? Bă, ce dracu ai, mă? Și tu ce maimuță să-ți ară, mă? Mă, ce maimuța aia de mașină, mă? Bă, dar termină cu maimuța asta, că ești disperat pe Ce ai, mă, maimuță. nebune? Sunt și eu, sunt curios, mă, dar doar să o văd, mă, nu cu mâna pe ea. Doar ridici capota un pic sau unde... Bă, nu am nicio maimuță. Are, mă! Ia taci, bă, tu din gură. Bă, el zice așa maimuță la aparatul meu de taxat, unde mai umplu eu și în timpul cursei mai ridic acolo, mai bag... Ai văzut? Bă, taci din gură, n-auzi. Ce aparat, mă? Aparatul de taxat. Asta ce, maimuța e aparatul de taxat care are un fir, acea, o sârmuliță, care o am eu aici și mai apăs așa pe ea ca să mai crească banii acolo la cursă. Ăsta are dreptate, eu eram cu mâna pe maimuță. Deci ai văzut, Bobiț? Ai văzut? Te rog eu frumos să taci din gură, că-ți dau 2 pumni în nas. Cursa era gratis, ai înțeles? Dar așa m-am obișnuit eu să merg. Acum care e problema, mă, dacă eu așa m-am obișnuit să merg? Stau cu o mână pe volan și cu una pe maimuță. Da, ia, stai, mă, așa, mă, tu zici când zici maimuță, tu zici ciocan, mă, m-am prins, mă, acum, mă. Ce ciocan, mă? Bă, iată-le ce ciocan, adică stau cu o mână pe volan și cu una pe ciocan, m-am prins. Ce ciocan, mă? Mă, ce ciocan? Ce ciocan, mă, că nu Ia înțeleg. uite, mă, tu ai băgat maimuța la ciocan, mă? Adică că eu m-am prins acum că maimuța nu-i maimuță. E aparatul de taxare, că l-a băgat în pantalon și cum ar veni, stai cu mâna pe ciocan. Mă, înțelegi? Ce ciocan, mă? Cum, mă, ce ciocan, mă? Aparatul de taxare, cum ar veni, că l-ai băgat în pantalon, stau cu o mână pe volan și cu una pe ciocan. Bă, ești nebun la cap. Eu, cum ar veni, ca să apeși acolo, la sârmă, la alea, la aparat, ca să urce prețul. Cum ai zis mai devreme. Și tu poți să stai în ce poziție vrei în mașină, mă? Că e mașina ta, n-are nimeni ce să zică. Bă, dar îl duce capul, bă. Bă, vedeți ce îl duce capul pe ăsta, mă, băiatule? Ești deștept, mă. Bravo, bravo. Ce să mai... Bă, mă, dar tu-ți dai seama că eu rugam pe ăsta? Cum ar veni, mă rugam de el să-mi arate maimuța care era ciocanul, de fapt. Nu, Nicule, nu mă interesează, nu vreau să văd. Stai liniștit. Bă, ia gata. Foai de capul, deci eu mă rugam de el, bă. Mă auzeai mai devreme când ziceam, arată-mă și mie maimuța. Ți-a arătat ciocan? Da. Duce-mă la că mi-a arătat ciocan, hai de capul, bă. Bă, ce ai, mă, dacă? Bă, gata, mă. Gata, tu din momentul ăsta nu mai ai voie să mai vorbești. Ce, mă? Ia pleacă acasă, du-te, mă, acasă. mă. Pleacă acasă, mă, și lasă. Ia, bă, Nicule, ce-ar ăsta cu mine, mă? Bobiță, te rog eu frumos, mai dă-mi o bere, că îi bat pe amândoi. Marș, adu-i mâini cu o bere. Dar Du-te și adu-i după mâini cu o ce bere. aduc berea, plec să-l bag pe ăla. Treci și adu bere. A, ia gata, mă. Ce? Că vine cărămidă, trecem de la povești la acțiune. Ia fiți atenți. Hai, noroc. Hai, noroc, cărămidă. Bravo, mă, băieți, așa da? Oh, bună ziua, Căciulă! Bă, băieți, asta e treabă până mâine, a? Până mâine, Vasile, până mâine, dar ce altă treabă avem? Hai, domn primar, imediat e gata. Este? Auzi, Vasile, dacă tot ai venit, nu ești tu lopata aia de acolo? Robi, vezi că uite să-mi dă restul, mă. A, da. Păi așa, mă. E 3 lei? Da. Bun. Bă, băieți, dar pietrișul ăsta nu e cam mărunt? E cam mărunt, eu așa zic. Așa zici tu? Da. Tu, Robi, ce zici, cam măruntă? Da. Bă, Vasile, știi cum e? Cam mărunt, dar tot e mai bun decât nimic. Aha. Hai, domn primar, într-o oră e gata. După aia duce și la școală, întindem și acolo. Foarte. Brigadă! Auzi, Vasile, e adevărat, bă, ce zice Robi? Că m-a făcut să râd cât am întins la piatra asta aici și am murit. Bă, ți-am zis să nu zici, mă. La ce zice, mă, Robi? Hai. Mă, de ce să nu-i zic? A, bă, că duce, bă, că e băiat mare, băi, primarul nostru, bă. Duce, rezistă, are și obrazul gros. N-ai tu obrazul gros? L-ai cam gros, Vasile, zic. E adevărat ce zice Robi? La ce zice, mă? Că nu mai știi să fii primar. Robi, să te ai jumătate de salariu. Păi de ce, domn primar? Ca așa în tenis. Vezi, bă, ce ai făcut? Ce... Bă, câtă nesimțire zace în tine, bă. Bă, ce fel de om ești tu, mă? Bă, ce fel de om ești tu? Ai venit aici, în loc să pui mâna pe lopata aia să ne ajuți și pe noi, tu vii cu gura mare, mă. Vii și faci pe zmeu pe aici, că ți-ai pus palma în cur, bă, n-ai vrut să dai 500 de lei, nu pui nici mâna și faci pe zmeu. Bă, dar mai taci, bă, din gură, bă, n-ai. De ce să tac, bă? De ce să tac, bă, că de-aia s-a ajuns aici, bă, că am tot tăcut, bă, și m-am săturat să tac. Uite, cu jigodile nu mai vreau să tac. Nu mai vreau să tac, e bine că și tu ești jigodie. Ce, mă? Și tu ești jigodie, dar măcar tu ai o limită. De ce? Că mai e o fărâmă de om în tine, mă. Dracu să ne ia pe toți, bă, Vasile, că toți suntem oameni.
și facem toate nenorocirile astea pe care le fac oamenii. Mințim, furăm, ne bate joc, dar toate au o limită, bă, până la copii. Ce-i, bă, pentru tine 500 de lei? A? Ce-i pentru tine 500 de lei, că nu-i nimic? E mai puțin decât e pentru ăsta. Și e mai puțin pentru că tu furi, bă. Și ăsta care n-are, deși fură și el, dar nu ca tine, fură și el, dar uite că el a dat. Și aș fi dat și eu, bă, dracu, să mă ia dacă n-aș fi dat. Dar dacă nu am, eu de unde să dau, dar măcar fac și eu ce pot. Uite, întind piatra, am vorbit pentru ea, de când te rog, bă, de piatra asta aici, să o punem pentru copiii ăștia, că nu e, bă, pentru mine, bă, tâmpitule, e pentru copii. Și eu nici măcar n-am copii. Nu mai știi să fii primar? Nu, bă, tu n-ai știut niciodată să fii primar, aici e problema. Lubi, să-i tai tot salariul. Bă, n-ai, bă, ia-o lopata asta în cap, nu te bă rușine, bă! Bă, nu ți rușine, bă, golanule! Bă, nenorocitule, bă, știi ce trebuie să facă, bă, un primar? Îți spun eu acum ce trebuie să facă. Trebuie să pună osul la treabă, bă, să muncească, bă, pentru cine? Pentru oameni, bă! Pentru care oameni? Pentru ăia care te-a votat, bă! Ăia care te-a votat! Cine dracu te-a votat pe tine, mă? Bă, tu l-ai votat pe ăsta! Da. Bă, nu te-a votat nimeni în comuna asta, bă, deci cum dracu, bă, nu te-a votat nimeni și tu tot primar ești, mă? Bă, golanule, bă, nemernicule, bă, nu știi ce trebuie să facă un primar? Păi știe oricine, bă, și un copil de clasa 5-a știe ce trebuie să facă un primar, îți spun eu ce trebuie să facă. Să bage oamenii în seamă, bă, să-i întrebe dacă au ce le trebuie, bă, dacă au ce munci, dacă au ce mânca, dacă au unde dormi, să-i bage în seamă, să vadă cum sunt ei, că suntem, vai de mama noastră, bă, dar nu te interesează. Ne târâm de la o zi la alta, numai noi știm cum. Și numai ei ca tine rezistă, bă. Noi muncim și n-avem, tu stai și ai, bă, e normal așa ceva? Știi ce trebuie să mai facă, bă, un primar? Bă, nemernicule care ești, trebuie să bage bani în școli, bă. Să zică măcar ăia mulțumesc, să bage bani în străzi, să repare străzile, să nu mai fure și să nu mai mintă. Și să vină, bă, Dumnezeu într-o zi să te vadă, să te bage la închisoare, bă. Că tu nu ești somn, te chinui să fii om. Tu ești reptilian, bă, asta e. Nemernicul, crăbu. Iau-te-vă de asta, te... Nu să spargă. Măi, ce simpatici ați fost amândouă, mai ales tu. Bă, cine te-a adus? Ce cauți aici, mă? Am venit în vizită. Cu ce mă tratezi? Cu ce să te tratezi? De ce? Păi că sunt musafir. Musafirii se tratează. Tu cu ce tratezi musafirii? Bă, ce musafir ești tu? Bă, ce cauți, bă, aici, a? Nimic, mă, am venit și eu așa, că să mai stăm de vorbă. Păi, iată că eu nu prea sunt așa în chef să stau de vorbă. Hai, du-te de ce, lasă-mă în pace. Atunci nu vorbim. Păi și atunci ce facem? Stăm... Stăm așa și ne uităm unul la altul? Păi că nu vrei să vorbim... Bă, de ce să stăm așa și să ne uităm unul la altul? Păi că zici că ai treabă. Dacă ai treabă, poți să te duci să-ți faci treaba, pentru că îți promit, eu am să stau aici, nu mă mișc decât până când să poate o fi. Păi, de ce să nu te miști? Bă, ce nu... Da. Bă, de ce mă aștepți aici, mă? Ha? Păi dacă nu vrei să stăm de vorbă și zici că ai treabă, tu te faci treaba, că te aștept. Bă, ce vrei tu de la mine? Că nu înțeleg, a? Decât nimic. Păi, și atunci, de ce? Bă, Celentano, te rog eu frumos, hai, du-te de acasă, du-te, pleacă de la mine de aceea. De ce, mă, că am venit și eu ca să-mi vizită? Bă, hai, te rog eu frumos, lasă-mă, că și așa ai văzut ce ceartă am avut, da? Hai, te rog eu frumos, pleacă. Ia uite, bă, la el. Mai... Mă culc, pleacă la din acasă. Ca să mă duc, că mai am niște treabă. Lasă, nu te duce, stai, că tot a venit omul ăsta pe la noi ca să... Ce mai faci, cărămidă, că am vrut să te sun, să te întreb, care mai e viața ta? Bă, nu foarte bună, să știi. Hai noroc, Nicule, ce mai faci? Hai noroc. Ce să... Tu? Uite pe aici. No. Mi-ai venit. Da, ce faci, Dorele? Ce fac? Treaba mea, ce fac, mă? Treaba ta? Da, mă, da. Aolo! Vezi că treaba ta ești treaba mea E, acum. na. Ce e asta la tine, mă? Luceac! Da, și ce faci tu cu el? Ce, las că vezi tu imediat, dar știi ceva? Mie nu mi-e frică de tine, mă, și foarte bine că ai venit tu, că altfel veneam eu după tine, mă. De ce? De ce? Că noi doi trebuie să avem o discuție, mă. Hai, mă! Hai să o avem.
Hai, cărămidă, tu știi că el e nebun, așa s-a născut de mic, are probleme la cap. Eu zic, două palme așa, rapid, ca să terminăm repede și oricum ne dai degeaba, zic. Cărămidă? Ai noroc, că mie nu mi-a zis și zic eu ție. Hai, noroc, Gianni. Dorele, stai un pic, cu eu cu Nicu vreau să vorbesc întâi. Da. Păi bine, mă, nesimțitule, așa tovară suntem noi, mă. Păi adică eu ți-o las pe nevastă mea pe mână și tu ce faci, mă, lași pe ăsta să o bulănească? Îți dau cuvântul meu de onoare, exact asta vorbeam cu băieții de aici, le povesteam ce s-a întâmplat și nu am avut ce să-i fac. Am oprit, l-am bătut, ce să-i fac, n-am cu cine să mă înțeleg. Tu aveai să-mi dai mie niște bani, nu? Am avut, acum suntem zero. Păi aia zic, că nu prea suntem zero. Păi nu prea suntem zero, că eu ți-am zis că ștergem datoria dacă m-a ajuns cu nevastă mea, da? Păi nu prea m-ai ajutat. Păi cum? Stai, cum nu te-am așa? Am adus-o pe doamna ta, soția ta, de la Slobozia. Păi da, de adus ai adus-o, dar nu banii care trebuia tu să mi dai ca datorie. Unul la mână, că a intrat în curte plângând că cine știe ce a făcut ăsta, și doi la mână, care e de fapt unul la mână, de ce l-ai luat, mă, mașină dacă mașina era deja plătită de mine, a? Și bun, am înțeles, l-ai luat, dar când ai văzut că face ca nebunul, de ce nu l-ai dat jos? Facerea de bine e ca să nu mai... Deci de milă l-am luat, era cu ea, mă, nene. Eu pe doamna ta, pe soția ta am întrebat, doamnă, măi, te deranjează, vă deranjează dacă le iau? Nu mă deranjează, a zis că nu. Bun, dar el a deranjat-o pe ea. Păi și l-am bătut, dar n-am cu cine să mă înțeleg. Eu mai du-te dracu și tu, mă! Să vezi ce omor îți dau eu după ce pleacă domnul Da, Cărăra? și eu să vezi ce omor îți dau ție, că mi-a făcut și mie poftă să te bat ca să te omor cum ar veni, care nu e treaba mea, dar îl bat, ca să înțelegi tu, Gianni. Bă, ia stați așa, hai să o luăm pe rând, da? Da. Da, mă, hai! Hai, mă, să o luăm! Stăm un pic și acum trebuie să o și bătătorim, așa? Așa? Robi, te pricepi. A, mă, eu la muncă mă pricep, mă, dar nu-mi place. Da. De-aia te-ai făcut polițist. Numai acolo n-am dat examen. Bine, m-am dat, dar eram sigur că intru, că nu erau toate locurile ocupate. Iată. E vârmă. Cred că a ajuns acolo la școală. Da. Așa, deci fii atent. Vergi piatra acolo unde zice doamna directoare, da? Și venim și noi. Terminăm aici într-o jumătate de oră și ajungem imediat. Cine nu te lasă? Cine, mă? Ce zice, mă? Bă, tu ești sănătos la cap? Ce zice, mă? Cum să pleci, bă, cu piatra înapoi? Bă, ce zice, mă? Bă, stai acolo și varsă unde zice doamna directoare. Auzi, bă, ce face nenorocitul ăla de Vasile, mă? Ce? Nu-l lasă pe ăsta, mă, să verse piatra în curtea școlii acolo. Păi de ce? Ha? De ce? Nu știu, că îl bagă la pușcărie. Nu te bagă, bă, nimeni la pușcărie. Bă, din ce Vasile ăsta, bă? Din tablă e făcut, mă? Bă, fii atent aici, bă, Vere, ascultă. Bă, ascultă-mă bine. Varsă piatra unde zice directoarea. Dar dă-l în măsa de primar! Ce zice, mă? Cum să... Auzi, bă, ce zice că să-i ducă piatra la el pe stradă, Vasile. Să-i o ducă acolo, că și la el e noroi. E noroi la el pe stradă. Așa și? Da, bă, dă-l în masa de primar. Ziceam așa că e noroi. Bă, tu varsă piatra, țar capul al dracu. Nu ție, mă! Varsă piatra unde spun eu. Eu zic, că eu am vorbit, eu zic, varsă piatra acolo. Unde să pleci, bă, cu... Bă, fii atent, urcă-te în mașină și du-te la mine acasă. Du-te la mine acasă, că venim acum. Hai, pa! Tu-s Vasilele, mătii. Hai peste el, hai peste el. Ce aia? Bă, Celentano! Da, vă rog. Bă, dar tu nu mai inviți, știi să umbli, mă? Pe acasă, pe la tine, nu mai stai deloc? Îmi place în deplasare. Haide, ia loc. Da? Deci, ai fost mai căutat acasă și nu mai găsit. Ce să vezi, surpriză, eram aici. Bă, Celentano, caută să te încingă popica lui Mizilic. De ce? E supărat tare. Ce să... Băi, fii serios. Ce să mă încingă popica lui Mizilic? Păi, da, de ce? E supărat pe mine. Că l-ai supărat? Când? Ci că i-a dispărut portofelul când ai fost tu în vizită. Că el când a venit te-a găsit în curte. Și când ai plecat, n-a mai găsit portofelul. Da, înainte să vin eu, avea portofelul? Bă, asta nu știu să zic. Aici trebuie studia. Pentru că eu n-am luat portofelul, poate l-a luat altcineva, sau poate cât de prost el l-a pierdut singur, că nu se știe. Deși, eu când am venit,
Ești în casa Ardiles? Aoleu. Dacă nu, da, Ardiles nu veni să pe portofele. A venit la nevastă sa. De ce? Că nu era pupică acasă. Bine, dar ce? Pe casă era... Oh, Ce faceți, mă? Faceți ședință la mine în curte? Cărămidă, îmi pare rău pentru ce s-a întâmplat, adică cum ar veni la Dorel, ar trebui să te gândești. El suferă de o pubertate asta infantilă, care, cum ar veni, el se autofecundează singur. Acum, cu nevastă ta, a fost o întâmplare, că a avut ca șerpi, a scuipat soara, cred că a văzut un episod de telenovelă. Ideea e că îmi cer scuze. Păi, scuze, dar el este un caz mai special. Nu ai cum Bă, să... Nicule, uite cum facem. Da, Eu da. vreau să-ți plătesc cursa, că sigur ies mai ieftin decât era datoria, da? Și datoria o lăsăm acolo, cum era ca înainte, da? Dar nu Eu am vrut să fiu boier, dar văd că n-am cu cine. Cărămidă, eu n-am dat drumul la aparat. Nu am de unde să știu cât a fost cursa. Deci... Da, care maimuță? Că toată cursa asta cu mâna pe ea, l-am văzut. La Ciocan. Ce maimuță, mă? Am dat cu ăsta, o maimuță, cu mai ridic eu prețul la aparat, dar nu e cazul, pentru că eu n-am dat drumul la aparat, deci... Bă, nu știu, eu îți dau cât a făcut și gata. Eu... Ia. 10 lei? La cât de nervoasă a venit aia acasă și la cât de nervos sunt eu acum, zi mersi că nu te pun să plătești tu toată cursa. Mersi, nu, din partea firmei, gratis. Și datoria rămâne cum era. Datoria normal că rămâne cum era ea, să vezi ce omor îți dau Dorele după ce pleacă domnul Și Cărămidă. cui dai tu, mă, omor, mă, panaramă, mă. Bun, și acum, Dorele, hai să trecem la nevastă Hai. mea. Ia zi, cum facem? Bă, știi ce nu înțeleg eu? Că eu te-am mai bătut pe tine, mă. Te-am bătut te ori și ca lumea, și mai așa și așa, dar ți-ai luat tu de la mine. Da. Dar întotdeauna eu pot să garantez aici că și eu m-am luat bătaie de la tine. Când te-ai intrat pe bătaie, tu te-ai ocupat întotdeauna. Și cum adică, mă, stii tu de nevastă mea, mă? Bă, tu ai nebunit la cap, te omor, îți rup gâtul. Cine, mă, tu? Cărămidă, stai puțin să... Băi, e nebun la camă. Tu te uiți în gura la un copil care... Lasă-l așa. O rezolv eu, promit, îl bag în cameră și explic eu la prost unde a greșit și ce a făcut. Iartă-l. Stai, mă, bobiță, mă, că și ea... Și ea ce? Și ea ce, mă? Bă, tu o faci curvă pe nevastă mea? Nu, mă, dar și ei place de mine, mă. Păi... Stai, bă, așa, bă, eu am fost acolo. Cum, mă, și ei îi place de tine? Când? Cum? Tu știi cum îmi suspina, mă? Făcea numai... Gata, Cărămidă, gata, e de ajuns. Nu mai da niciuna, gata. Și așa ai dat degeaba, spun eu. Deci nu e sănătos la cap, ascultă-mă, așa s-a răscut el cu defectul ăsta. Știi cum e? Băi, 3 zile e om normal și după aia o săptămână o ia ras. Îi place acțiunea. Bine, hai noroc. Noroc. Scuze, Cărămidă, și milioane de scuze soției, doamne, acasă. Bine, hai noroc. Bunicule, dar ți-e frică de Cărămidă? Cine, mă? Nu mă așteptam. Aoleu, scuze, eu aveam o vorbă cu Celentano și nici n-am știut că nu ești acasă. Am intrat în curte și i-am zis și eu acum o să plec, că eu am foarte multă treabă, adică eu n-am timp de stat, de... Foarte bine, du-te unde ai treabă, da. Da, pe așa fac. Păi așa să faci. Și tu ce faci, mă? Hai, la revedere. Aș fi bine, mă. Hai, mă, vorbi așa cu mine, că eu nu sunt coțeală. Suntem prieteni, ce Dumnezeu. Ia uzi. Bă, nu ți-am zis să nu vii la mine, că nu sunt acasă? Păi da, uite că acum ești. Mă, ce vrei tu de la mine, de fapt? Nimic. Mă jur, păi ce-am mai spun dacă vreau ceva de la tine? Dacă veni și eu în vizită. Aha. De ce? Să mai stăm de vorbă. Noi doi? Da. Adică eu cu tine, să stăm noi doi de vorbă? Da. Aha. Despre ce, mă? Despre orice. Să știi că eu sunt pregătit pe absolut orice subiect, mai puțin pe alea specifice de fete. Dar dacă e să mă atași pe problema aia, mă descurc eu cumva. Ia zi, bă, de ce ai venit tu în vizită? Că urmărești tu ceva urmărești, știu eu. Nimic? Bă, cuvântul meu, dacă nimic de... M-am dat seama că îmi place să fiu musafir. Da? Nu. Hai bine, pa, hai. Nu, stai, Care-te, mă, care-te. Bă, Spilin. Bă, eu ca astăzi și ca ieri, atâta liniște ca în zilele astea, eu n-am mai avut de mult, mă. Bă, la mine acasă, ori la soacră mea, non-stop, ca să nu mai păstrăzi eu un balabuc de nu se vede. Deci nu mai poți, bă, să vorbești cu cineva normal, să zici, băi, ce mai faci, mă? Bine, da tu, că cu tare. Nu există, mă. Bă, toată lumea cum merg pe stradă, începe să urle la mine. Ce faci, bă?
Bă, când dă doi, bă, banii ăia? Bă, că ți-am dat avansul, că ori faci lucrarea, ori dai... Când vii, bă, să faci lucrarea aia? Bă, nenorocitule, bă, ce cauți, bă, la nevastă? Bă, dar numai de-asta. Dar vreau și eu să stau cu unul, să vorbesc normal. Nu să toți turbați, toți nervoși, toți pe dracu să ia. Bă, măcar să fie cu unul cu care să stau fără să zic nimic. Măcar atâta să vorbim. Ai început să te uiți la Trinitas, mă? Soacră mea. Ah. Soacră mea. Deci îți rângă-ne slujbile alea toată ziua în casă. Se vede că ai început să bagi și tu ceva la cap. Da. Posibil, dar în mare parte este pur și simplu ideile mele. Da, mă bucur. Băi, Celentano, hai gata cu prostiile astea, că mi-e foame și sunt nervoasă. Hai. Da, nu fi nervoasă, nu fi nervoasă, nu fi nervoasă, nu fi nervoasă, pentru că eu cu tine chiar nu vreau să mă cer. Pentru că mi-am dat seama că eu sunt certat cu toți în satul ăsta. Bă, că tot eu sunt certat până și cu ea pe care nu-i cunosc. Și dacă nu sunt eu certat cu ei, ei este certați cu mine. Și dacă nu e certați cu mine, certați cu Firicel, care eu și Firicel tot un drac. Înțelegi? Bă, nu mai găsești un om cu care să vorbești așa, prietenește, omenește. Păi cum, bă, dacă îmi fur portofelul, cum adică să fie prietenie, a? Băi, De ce mi-ai furat portofelul? Nu ți-am furat, bă, niciun portofel. Cum adică n-ai Da, furat? gata! Gata! Când mă întorc, să nu vă mai găsesc aici. Că vreau să iau prânzul în liniște, da? Ia uite-mă la, dacă vreți să vă certați, certați-vă, dragă, la poartă! Bună ziua! Bună ziua! A închis, se mai întâmplă. S-o fi terminat programul. De la ora asta? O fi vreo urgență, ceva. Și nu e niciun pasnic, nicio secretară. Nu-i nimeni. E un fix la care am sunat și n-a răspuns nimeni. Da, nu știu ce să zic, dar în ce problemă? Am vrea să vorbim cu domn primar. Aha, da, despre ce? Vă cunoașteți? Poate ne ajutați să ajungem la el. Îl cunosc așa mai mult din vedere, dar nu o să-l găsiți, adică nu cred că o să-l găsiți. Pentru noi nimic nu e imposibil. Da, înțeleg. Să știți că e un om care muncește foarte mult pentru orașul ăsta. Este primarul perfect. Absolut toată lumea îl iubește. Pe o scară de 1 la 10 este peste nota 10. Sunt sigur că acum este undeva pe teren și ajută un bătrân sau salvează un copil de la ANEC. Pentru el orice sacrificiu e prea puțin când e vorba de oameni. Cum să vă spun, primar până la moarte și dincolo de ea. Dar unde stă? Că poate îl găsim acasă. Îmi pare rău, n-am cum să vă ajut, chiar nu știu cum să... Nu știu unde stă primarul? Nu, că eu abia sunt mutat aici în localitate, dar dacă vrei să-i transmiteți ceva, dau eu de el. Noi vrem să dăm acum de domn primar. Vă înțeleg foarte bine, dar nu cred că aveți cum acum, sigur, e undeva pe teren și ajută pe cineva din dragoste pentru cei care l-au ales, adică, de fapt, pentru oameni în general, pentru că noi tot ce facem, să știți că facem pentru oameni, cu toată dragostea, cu toată priceperea, că de cum știm și noi și de la televizor. Asta... Bă, nenorocitule, bă, când mă vezi prin sat pe aici, să te ferești de mine de acum încolo când mai vedea pe asta. Să te ferești, golanule! Golanule, care ești tu, golanule? Păi ăștia cine sunt, domn? Nu-i cunosc, nu cred că sunt din localitate, noi nu avem așa ceva. Dar, scuzați-mă, tot n-am înțeles până la urmă despre ce e vorba, adică ce doriți de la domn primar? Domn, a cui e balta asta din sat? Ce? Lucrăm cu un fond de investiții austriac. Energie verde. Și ăștia vor să pună niște eoliene și aici, căci că-i vântul bun. S-au făcut niște studii și... Nu se poate. De ce? Pentru că nu se poate, sau se poate, dar va fi foarte greu. Pentru că șpaga e destul de mare. Nu e nicio problemă. Eu zic că cel mai bine ar fi să încercați săptămâna viitoare. Breșcan Vasile, primarul acestei localități. Eu zic să așteptați până săptămâna viitoare când se mai niște spurele cu Bolojan și după ce îi trece figurile, stăm atunci de vorbă. Acum, deocamdată nu pot să fac nimic, am mâinile legate. Cât de drace, vorba vine. La revedere, sănătate!
Cum adică, mă, nu l-ai furat dacă te-am găsit în curte? Ce e aia să vii la om acasă, că nu e om acasă? Păi să vă, Popi, că eu când am venit la tine acasă și nu erai tu, era altcineva care venise la tine mai devreme. Adică cine? Ardiles. Păi ce căuta ăla la mine? Portofelul. N-ai zis că ți-a dispărut portofelul? Portofelul. Că el ți l-a furat, că doar pe nevastă, dar nu cred că a furat-o. Deși că a venit și la ea. Înțelegi? El a venit la nevasta, ți-a furat portofelul. Ce să vezi? Oh, să rămâinile. Vezi, mă, nebunule, că ți-am găsit portofelul. Umbli pe străzi, știi de lumea iurea. Are bani în el? Ei, are bani, n-are bani, dar e buletinul acolo. Păi și banii unde e? Păi, acum ce facem? O luăm de la capăt? Mi-ai zis să-ți caut portofelul, ți-am găsit portofelul. De bani n-ai zis nimic. Da, și unde l-ai găsit, adică? Acasă. Acasă la Ardiles? Tu ce... Hai, lasă, bă, munca aia, bă! Nu faci, bă, iar ai venit, mă? Dă-i, mă, drumul acasă, că Picadilly nu e aici. Bă, nu mai știu, bă, unde să mă duc. Că am fost la toată lumea. Ai terminat tot satul, mă? Am fost la ce mă interesa. Dar atunci du-te acasă, cum zic eu. De ce? Du-te acasă, că Picadilly nu e aici, dar e altcineva care zice că e dor de tine, bă. Cine? Surpriză! Oh! Ce faci, mă, Celentano? Care mai e viața ta? Bă, tu ce pății la ochi? Ce o să pățești și tu? O, bă, mai ușor, ce te arunci așa? Stai, mă, te-am cinstit ca să poți să dau în el? Mai cinstit ca să-i dai o palmă, n-ai venit cu butoiul de bere ca să poți să-l bați. Vino cu un butoi de bere și mai vorbim. Ce-a făcut, mă? Asta este pentru Popic, pentru că i-ai spus că am fost la nevasta. Bă, și n-ai fost? Am fost, dar nu trebuia să afle. Păi, dar mi-ai zis tu mie ca să nu-i zic lui Popic că ai fost? Bă, ce-ai făcut atunci? Da, și gură, fișele, că de la 2 palme eu sunt turbat de tot. Bine, bă, asta e problema ta cu el, problema ta cu el, dar de aici prea eu. Bă, ce-a vorbit eu cu tine, mă, să dai decât o palmă? Păi da, mă, dar m-am enervat. Te-ai enervat? Acum de ce ai dat? Uite așa, dar dracu, că ți se urcă la cap. Eu-ți dau un dege și tu mi-ai toată mâna, bă, prostule. Băi, gata, bă, stop, gata. Gata, liber. Stai, că nu-i bine. Eu i-am dat 2 palme și mi-ai dat înapoi să te închid acum. Păi și ce nu e bine, mă? Nu te-am cinstit eu cu 2 beri ca să poți să-i dau o palmă? Păi și nu ai dat o palmă, că am văzut că i-ai dat 2 palme. Păi da, mi-ai dat înapoi. Așa, și ce am vorbit eu cu tine, că tu poți să-i dai o palmă lui, dar el n-are voie să dea ție o palmă. Băi, treaba ta cu el e treaba ta cu el, dar treaba mea cu tine e treaba mea cu tine, ne-am înțeles? Nu, păi nu e bine. Nu-i bine. Băi, stai, protolii, să-ți dau o palmă. Filicele nu se poate face treaba așa, lasă-mă să-l barău. Nu pot, bă, că e prietenul meu. Asta ce mai e? Imperiul contraatacă! Bă, dar tu ți-e frică de cărămidă, mă? Alul ăsta ai ajuns? Cine, mă? Hai, că nu vine să cred, mă. Nu vine să cred, Jenny, de unde vrei tu să ajungi cu asta, mă? Că Dar nu vreau să ajung nicăieri, m-am zis și eu ce am văzut, ești nebun la cap. Dar, Nicu, eu mă gândeam că e mai smardoi decât cărămidă, bă, băiatul, că tu ești necurață, cap de fier, pe dacă eram în locul tău. Zac, direct picioarele în gâte. Ia stai, mă, puțin, adică tu ce vrei să zici? Nu vreau, mă, să zic nimic, dar, nu, ziceam și eu așa. Bă, aici e chestie de respect, bă! Nu umbli la nevasta, la tovarăși, mă! Asta nu e frică, mă, e vorba de respect!
Dar ți-a fost un pic frică, este? Cum să fie, mă? Cui să fie, mă, frică, mă? Bă, Smardoi înseamnă să te bazi la bătaie, da, ei, ești acolo, mă. Aici e altă poveste, bă. Respect, nu frică. Da, mă, cum e China cu America. Adică ei, în loc să se bată, cum ar veni, se respectă. Că ei știe mai bine că dacă se bată, are mai mult de pierdut tema acasă. Pleacă, mă, și lasă-mă. Dar ce mă te-ai supărat, mă? Ah. Da, eu zic, ce am pus, mă, că dacă eram în locul tău, eram direct, bam, ce atâta discuție, mă, băiatule, stăm pe tu, ești nicurață, mă, nu ești toți fraierii din sat, înțelegi? Că aveam pretenții de la tine, bă, băiatule. O merita, cum ar veni. Deci... Hai, noroc. Noroc. 20 de lei. Că, na. De ce dai, mă, fricele? Pe memorie scurtă, n-am vorbit eu cu tine să-l mai dai în el? Păi el a dat ultimul. Ai treaba ta cu el, dar am vorbit cu tine să-i dai doar o palmă și tu ai dat, nu mai ții minte cât. Ba, mi l-a dat înapoi pe toate. Te trecut de aici că m-am plictisit. Domnul Celentano, meștere, îți place, mă, ce am făcut aici? Ce dacă ai făcut, mă, că ne-ai terminat un sfert. Ai mare dreptate și nici nu o să termin mai mult, că nu mai ai niciun chef. Mai ales că luat și avansul, merge să te cistesc. Ce veste bună! Hai. Bă, unde plecați? Dai că nu i-am dat-o bine. Păi, prost! Băi, ești de bun? Păi nu trebuie să rămâne cineva să păzească sculele lui Picadilly? Deci altul mai potrivit, nici nu găseam. Chiar și așa, hai! Auzi, băi, zi-mă până la urmă, care treaba cu vizitele astea, mă, că m-am prins? Sunt doar umbra mea care doare. Tot ce-am fost s-a dus cu tine. Nu mai știu ce rău sau bine. Fără tine n-am culoare. Doar un suflet care moare. Dacă pleci, ia-mă cu tine. Nu mai pot trăi fără tine. Amintirile mă ard ca un foc stins târziu. Râsul tău încă l-aud, dar nu mai ești, nu știu. Unde te-ai pierdut și unde m-am pierdut și eu. Că fără tine lumea pare doar un muzeu. Pozele. Nu merg înainte sau înapoi acum, bă? Stai dracu jos. Mamă, cred că mi-am curcat vitezele, mă. Stai, mă, jos pe scaun, auzi? Mamă. Uite, zici că am trecut într-un perete, mă, așa, mă. Șu! Ce șumă? Vrăbiuțe, mă, iau. Cirip, cirip, cirip. La mulți ani! Unde e, mă? Unde e, mă, sarmalele? Ce sarmale, nebunule? Salata de bof, mă, unde e salata de bof? Toate alea de era aici? Care unde era aici, era ce? De la Revelion, mă, la mulți ani, bovițe, la mulți ani, Revelion, mă, nebunule. Mamă, de ce stai mai brav ca mine, bă? Ma. Ce, mă? Hai de capul meu! Oh, ce artificii frumoase, bă! Ce artificii, mă? Steluțele, mă, steluțele! Sunt verzi? Toate culorile! Vai de mine. Ți-a dat roaming-ul, ți-a umblat la roaming, te-a trecut pe altă antenă pe bulgar, nebunule. Ha? A? Ia, da-iale, coco, geafă, da-iale, coco, geafă. Dă-mă mai tare, mă! Poate mă să zici da mai tare? Dă-mi mai tare, vrei? Da mai tare. Dă muzica, ce drăguțile așa încep! Bă, Dă mai tare! nu vreți voi mai bine să dau eu cu furtunul cu un jet de apă rece pe voi să vă reveniți? Mă, panaramele. Boviță, haide și mie 2 beri, mă. Bă, iar ai venit, mă? Să mor dacă nu ți-aduc bani. Pleacă-mă acasă și lasă-mă dracu în pace, n-auzi că nu-ți dau nimic. Du-te acasă. Să știi că ești tu măgarul. Sunt măgar, arbotul ăla al tău, aracu, că spar capul cu pietura ele. Pumba, ada de verde, pumba, bă, băiat. Sentimentul sensual. Dă-mă mai tare, bă! Hai, vrei! Tot pe Revelion sunteți, a? Mamă, ți mă gândesc, fii atent aici. Deci, practic, acum tu ești musafirul meu dacă eu te invit pe tine la oaie ca să te cinstesc. Ești musafirul pe care îl cinstezi la oaie, nu? Bă! Ai dreptate, mă. Păi, Jele, ai dreptate.
Bă, deci ai dreptate, bă, ești... Bine. Vreau să spun secretul meu? Zi-l, Eu am o problemă cu oamenii. Ce problemă, mă? Eu iubesc și ea e dracu. Bă, deci în ultima vreme am ajuns că nu mai suport pe nimeni. Deci oricine merg pe lângă el pe stradă îmi vine să stric de gât. Bă, ești prost. Bă, ești nebun. Deci orică mi-a greșit cu ceva, orică ei m-a enervat, ori nu știu, bă, nu mai vreau. Deci Dumnezeu știe de ce, nu mai. Cred că mi se trage și de la un film englezesc care l-am văzut. Ce film, mă? Nu? Film englezesc. M-am trezit într-o noapte, n-aveam să pac, dau drumul, un film englezesc care era numai cu de-ăștia, care avea dantelă la gât așa și peruci, nu știu cea, și doamnele îmbăcate cu rochii de așa, care avea și dantele și niște ochelari colorați, și stau și bea ceai și se vorbea între ei. Bonjour, ça va? Qu'est-ce que j'en fais? Bon, bă, care cum venea, zicea, oh, dar ce faci? Da, te rog, ia loc. Da, bei un ceai, luau un ceai, dar cu tare. Bă, și m-am uitat și mi s-a făcut chef, mă. De ce? De vizite. Da, mă, că toate astea coroborate și cu că eu când eram mic, visul meu, când să fiu mare, să fiu musafir. Și s-a pus cap la cap și uite, îmi dau seama că atunci când eram mic, nu mi-a trecut nici ziua, dar cred că așa a fost. Am înțeles, mă. Bă, fii atent că vreau să spun și eu ție un secret. Celentano, deci tu la fața asta, cămașa asta, bă, tu te trecut de aici, că nu stă bine deloc în alb. Ce să fac, mă? Am luat-o și eu de la soacră mea, atât am găsit eu și mai așa, mai... Hai noroc, bă. Și dacă mai face, mă sun, dar eu nu cred că mai face. Dar de ce să mai facă figuri dacă l-ai reparat? Că și dacă l-a reparat, el tot mai face. Așa e modelul ăsta, din când în când mai face figuri. Păi înseamnă că nu le-ai reparat bine dacă mai face figuri. Păi eu nu mă pricep să repar televizoare. Știu și eu acolo 2-3 chestii și s-a nimerit să fie la matale ceva ce mă pricep eu. Dacă face și ar mai face și tot așa, cheamă și matale, un meșter ca lumea. Ce, mă? Ce? Păi eu l-am cere bani. Păi da, la o repară cum trebuie. Păi și tu de ce nu știi să repari cum trebuie? Că nu mă interesează. Și de ce nu te interesează, mă? De ce nu te interesează? Păi ți-am spus că nu știu să repar televizoare. Cheamă și matale, un meșter ca lumea. Bă, pune mâna și învață, că vreau ca tu să repari televizorul. Că dacă chem pe altcineva, ăla îmi cere bani, înțelegi? Hai că tu repari. Ne înțelegem, îmi place. Ce ai zis, mă? Nimic, sănătate. Vezi să se bucure ăsta când vedea ce a făcut acolo. Da, să mă, că și el nu e meșter mare. Mergem. Hai.